Salutare și bine v-am regăsit la primul episod de GTA Android pe telefon. Dacă vreți să vi-l dau și vouă, nu uitați să apăsați butonașul de like, subscribe și clonoțul pe el. Da, hai să furăm o mașină. Sunt ăsta. Așa, mașină. Dacă vreți și voi, să apăsați butonul de like. La 3 like-uri. Hai că nu dărâm totul pe aici. În primul episod de GTA ne vom distra. Dărâmăm tot. Intrăm în alții, nu ne interesează. Locul e închis. De temă. Da, cam rupt totul. Da. Nu fi atent. Uliu. Te duci să-și... Știți ce aveți de făcut dacă mai vreți episoade cu GTA Android. Plecăm de aici. Ce închis. Eu vreau să găsesc o parcare ca să-mi iau altă mașină, că nu asta iese fum. Deci bum. Hai că da. Dă-te-mă. Da, eu vreau să merg pe aici. Deci trebuie să găsim parcarea aia. Aici e clubul, hai să vă arăt. Nu, aici e clubul unde se registrează ăștia, da. Ia uita și mașina noastră făcută varză. Suntem aproape de parcare. Uite. Hai că nu mai am 5 viață dacă e. Te o luăm pe asta să ne asigurăm la poliție. Că nu e nicio poliție. Cât de prost să fii să te arunci în fața mașinii. O să... Deci, facem un fel următor. Dacă strângem 3 like-uri, o să vă dau GTA Android. Da, până atunci nu, frate. Uite, bă, să bagă ca țărani. Așa, frate, dar... Uite-te și tu cât de... Deci în episodul acesta doar ne distrăm. Facem și noi un drift. Uitați parcare. Care vreau să caut. Mașini interesante, nu prea. Ia uite, zburăm pe aici, drumăm mașina. Intrăm în alții, n-avem stres. Ia uite ce drift. Ca lumea. Motoreta. Hai să luăm motor. Scârța. Iuhu! Nu pe aici. Hai că da. Stai să mor dacă... Am făcut și un mic drift. Stai, mă, oprește-te. Mai avem 2 HP. Uite, mă, ce drifturi fac. Hai să ne distrăm. Imposibil. Rip eu.
Da. Luăm ambulanța. Uite și poliția n-are niciun stres. Hai să-l ciocnim pe ăsta. Da, fraților, am oprit un pic episodul că... Na. Ia uite, mă ciocnim pe ăștia. Buu! Mișcă-te mai repede. Uliu! Dacă... Stați așa. Gata. Da, nu mai auzi. Gata, frate. Hai că n-am făcut accident dacă e. Fugi, fugi. Stai. Bum. Hai mă să ne batem. Am și orar. Hai camera. Hai să ne batem, nene. Așa, nene. Ce vrem? Să bate între ei. Hai mă. Să mult. Uite, ne distrăm cu băieții noapte. Uliu! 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 Ok. Da, fraților. Mersa în drept. Ne batem cu nenea. Să ne dea banii. Hai. Bănetul. Hai că mai batem. Să facem. What? O batem pe mama. Nu, bă. Nu, miliția, bă. Ce vrei, mă? Intrăm cu poliția acum. Pistolache. Uliu. Îl omorăm pe asta. Ne distrăm cu miliția. Uși, bă. Hai că mi-a căzut și ușa. Mi-a spart roata. S-a vars. Nu, drifturi, bă. Hai că m-a făcut vars. Mă prinde și miliția. S-a speriat lumea pe acela. Am vrut să le sparte pe spate și mă face șoc. Alo, dă-te, hai că nu m-am răsturnat. E javar, hai să ne batem cu țăranii și o să mor. Așa. Oh, uite, uite pe ăla. Treci, mă, încoa. M-a arestat. Ok, băi, cam acesta a fost episodul de GTA, ne-am intrat foarte puțin. Nu uitați să apăsați butonașul de like și să vă ajut să-l descărcați și voi. La 3 like-uri îl descărcați și voi. Adios.